Băi, sunt Denisaj de Gaming, azi vă arăt cum să luați Five Nights at Freddy's. Bun. E gata. Un episod. Ceasul e... Atât e ceasul. Uitați-vă și voi. Hai. Wow. Bun. Și aici este tableta. O să începem. Intrați pe magazin Play. Cum să las Five Nights at Freddy's? Gândesc. FNAF 3 FNAF 3 și aici prima. Da. Uitați, aici e, vă uitați voi singuri. Bun. Sonic Dash. Ți s-a făcut update la Sonic Dash. Bun. Dați. Install, accept. Și acum așteptăm. Asenca. Bun. O să așteptați până când apare aici. Aici e. O nu băga video nou. Habar n-am cine este lost in card. Dated. Today. O să install. Perfect. Și acum fine. Bun. Îi la care. Acesta e jocul, îl luați cum vreți voi. Îl puteți lua de unde vreți. Eu îl am pe full. La tableta cu care filmez, îl am pe full. Tableta se numește Vonino. Vonino tableta. Hello. Installing. Și dați open. Și acum jucăm Five Nights at Freddy's, cum am făcut și video. Asta e, să întorc tableta, warning, jumpscare, bla bla. Uitați-vă pe Golden Bonnie. Eu mă uit în tableta cu care filmez. Cum camera mea de ce. Și aici e jocul. Așa. Maica mea m-a ajuns la chiloți. Bun, aici sunt toate camerele. Ceea ce mă surprinde, uitați, dau pe zoom. Nu acolo, fraiere. Uitați, cine e acolo? Cine vă atacă în Five Nights at Freddy's 1? Freddy, da. Când ți-i gata power. Acolo apare. Mi se apare. Și aici e aia din trailer. Kazanul din trailer. Kazanul. Aici e Foxy. Da, chiar bun. Aici aveți încă o cameră în Five Nights at Freddy's. Dați click și aici să vă dă Golden Bonnie erori. Și pe aici apare Golden Bonnie, acolo e Golden Freddy. E Golden Freddy, adică nu-i Freddy, cum zic ceilalți. E Golden Freddy. Plus că are ochii negri. Asta e. Eu acum nu pot juca bine pentru că ne. Astăzi o să vă arăt ceva nou, un joc pe care da. Yes. Da. Odată m-a apărut un Mangle acolo. Fix acolo. I-am Minecraft și Five Nights at Freddy's full. M-a atacat Freddy. M-a atacat și Chick. Asta e, când trecem la tech. Să aveți o zi bună. Shut up! Să aveți o zi bună. Vrei să iau ceva?
Venta qua. Hai, nu mai. Dacă mai ai de gând Pa, să bei, pa. nu știu după ce ai venit acasă. Spune acum. Când stai la Pitești, fă ce vrei. Când Ai vii acasă, fii om. Dacă. Eu plec. Îl iau pe Denis și plec. Și rămâi singur aici. Dacă încep cu băutura. Spune Deci, acum. se încep. Și nu glumesc. Pa. Și o zi bună să aveți. Bine, vezi că stai, că mă uit pe joc. Pa, pa.